Hai să încercăm să ne lămurim și cu aceste scandaluri, sufrageria și porcăria, pomana porcului. E important? Păi este, pentru că toată societatea noastră are în mijlocul ei acest standard al purității, Doamne. Să vină cineva curat, să vină cineva pur, să vină cineva îmbrăcat în alb, pe un cal alb, cu pielea albă, ochii albi, mă rog, ați înțeles ideea. Mult alb, Doamne, să nu aibă fir de praf. Deci avem de ani buni în haznaua asta numită România o imposibil de înțeles obsesie a purității. Nu acceptăm pe niciunul dintre noi acolo sus dacă nu e pur, dacă nu e alb. Desigur, el se ridică dintre noi din hazna, dar ca să fie vrednic de respectul nostru, trebuie să fie imaculat. În mintea bolnavă a unora, Chioveși este doamna pură. Doamna pură, sună cam ciudat, nu? Laura Codruța Chioveși este întruchiparea dorinței noastre bolnave pentru cineva curat, domne, cu minte, pur, care să reformeze societatea. Așadar, din acest punct de vedere, Chioveși în sufrageria la Oprea și Chioveși mușcând din șorici cu Dragnea, ei bine, aceste pete au o mare importanță. Deci nici măcar nu merită să comentez așa ceva. Doamna Chioveși, la fel nu a meritat să comentați nici dacă ați fost în sufragerie la Oprea. Și ați fost, o clipă n-ați negat, ați fost, o zice parchetul general al României, pe hârtie. Deci ați mințit, nu negați nici acum că ați fi fost la șorici, motiv pentru care ne gândim. Ați călărit porcul, ați tras de coadă și altele de genul acesta. Și acum, ca să nu credeți că am ceva cu dumneavoastră, din contră, o să vă spun doar că v-ați construit foarte prost strategia de PR, pentru că doar de imagine este vorba. Ce înseamnă asta? Dacă mă întrebați pe mine, vă spun sincer, n-aveați cum să fiți altfel. Cumva tot ca ei sunteți și dumneavoastră, pentru că asta e societatea în care trăim. La fel suntem toți cei care încercăm să mișcăm ceva. Nimeni nu e pur, Doamnă, pentru că ne-am născut și am crescut aici, în nenorocirea asta, în comunism, apoi într-un început nebun de democrație, în care nomenclatura și securitatea au avut grijă să fure tot ce era de furat, impunând în partide și instituții oameni slabi, proști, ușor de controlat. Cine n-a putut fi cumpărat a fost marginalizat, strangulat, profesionar, financiar și apoi în cele din urmă distrus. Deci cum să nu fim atinși de toate astea? Toți! Asta făceau puternicii zilei. Se întâlneau cu siguranța că ei sunt statul, ei sunt legea, conspirau, aveau grupuri și grupulețe, numeau oameni care să le protejeze interesele și făceau bani, mulți bani, cu toți în combinație. Instituții ale statului, politicieni, afaceriști, asta era, până să vă luați la trântă cu ăștia, societatea românească. Le-a început să mă apuce sila. Mincinoși, turnători, paștele mamilor, pentru câțiva lei vând și pe tasă. Dar haideți, doamnă, cu toții, ușor, ușor, să o facem mai bună, societatea asta. Înțelegeți ce vă cer, doamna Chioveși? E un simplu exercițiu de sinceritate. Să ne asumăm ceea ce suntem și să începem de acolo schimbarea. Să nu ne dăm alba ca zăpada, că nu e cazul. Uite, dacă spuneați, da, doamnelor și domnilor, am fost cu ăștia peste tot, pentru că mi-am dat seama că doar așa pot să pun mâna pe funcția asta și să încep să-i arestez. Le-am promis că îi scap de dosare, i-am mințit. Și pe Băsescu, și pe Ponta, și pe Oprea, și pe Ghiță, pe toți. Și acum îi arestez, pentru că România trebuie să fie un stat de drept. Ar fi fost mult mai ok. E imposibil ca societatea să facă pași mai departe dacă procurorul pus să ancheteze marea corupție stă la masă cu ceea ce numim grupuri de interese. Este o temă lansată în spațiu public de un inculpat care are mai multe dosare în DNA. Doamna Chioveși, niște penali nu vă acuză de nimic. Acești penali zic că v-ați întâlnit, că erați amici, că stăteați la vorbă, la mâncare, la un pahar de vin. Ei zic atât. Alo, Codruțo, uiți când sacrificăm împreună niște mici, dragă. Și mai e ceva. Toate ar fi bune dacă am vedea rezultate. Dar iată că, pe bandă rulantă în ultima vreme, dosarele de la DNA se dovedesc a fi niște baloane de săpun. Asta după ce în România au fost interceptări ale SRI cât n-au fost în toată Europa.
Ok, deci doamna Chioveși, vreți calul alb? Vi-l dăm, dar spuneți-ne tot. Dați porcul în primire, doamnă. Nu puteți să pozați în Salvatoarea Țării călare pe porcul lui Dragnea și amestecându-vă cu Oprea, Onțanu, Coldea? Cât despre aroganța asta cu vorbesc penalii sau n-are rost să discutăm. Vă rog eu, lăsați-o jos. Uite, Ponta era penal până de curând, că avea dosar făcut de DNA. Doar că judecătorii au spus că fapta nu există. Nu e deloc în regulă, deloc. Cât despre discuții, discutăm despre ce vrem noi să discutăm. Întrebăm ce vrem noi să întrebăm, ce credem noi societatea că e relevant, nu ce vreți dumneavoastră. Știți de ce? Pentru că ne încăpățânăm să credem că România e o țară liberă, în care nu trebuie să acceptăm nici domnia penalilor, nici pe cea a cătușelor.